Bine ați venit la etalarea Pick a Card și haideți să vedem ce avem pentru voi. Din primul pachet, ce avem aici pentru voi? Doi de cupe! Perfect! Ei bine, aici doi de cupe poate fi o relație amoroasă, dar poate fi și o afacere. 8 de cupe, cavalerul de bâte, 6 de spade. Aici simt că veți realiza ceva cu partenerul vostru. Cavalerul de bâte este o călătorie într-un drum scurt. 8 de cupe, ieșiți în sfârșit dintr-o cumpănă pe care ați avut-o. 6 de spade, veți trece peste ceva, un tranzit. Pentru unii dintre voi acest tranzit poate fi de fapt o călătorie internațională, dar pentru unii poate fi de fapt trecerea de la o perioadă grea la o perioadă mai bună. Ce vreau să vă spun aici? Regina de bâte. Regina aceasta este super calculată. 5 de monede. Vi se spune să nu cheltuiți bani pe nimic ce are de-a face cu luxul sau ceea ce vă înconjoară, pentru că aveți și lumea. Iar aici lumea, judecata, revine ceva, ca niște cheltuieli poate pentru familie. Deci, mare atenție la ce cheltuiți, bugetul financiar. Judecata, revine ceva aici care aș spune că este mai mult emoțional. Vă doriți ceva de foarte mult timp și v-a picat cu tronc acel ceva și ați rezistat și acum vine momentul în care spuneți, ei, am să mă duc să iau lucrul ăla. Nu o faceți. Pentru că 5-ul ăsta de monede, în momentul în care ați făcut-o, o să vă pară rău. În primul rând, nu mai puteți da acel ceva înapoi și din momentul în care îl dați înapoi, deja valoarea lui este mult mai jos. Deci nu vă luați banii înapoi foarte ușor. Și mai ales că este și pe teama, de fapt, a familiei. Și pajul de spade, niște informații care vă trebuiesc. Haideți să vedem ce vrea să ne spună acest 8 de cupe. Hierofantul. Alinarea cea mai mare pentru voi este atunci când vă rugați sau poate faceți o donație oamenilor săraci sau o instituție. 5 de monede. Vedeți? Faceți o călătorie, ceva la care voi vă gândiți și de obicei acest cavaler de bâte este momentul în care dai frâu liber să faci o acțiune fără să fii responsabil. 2 de cupe, 10 de bâte, se termină ceva urât. Deci e ca și cum se pune punct la ceva. 6 de spade, 8 de spade. Vă este teamă să faceți acea tranziție, dar în același moment vreți să faceți o schimbare. Care vă este schimbarea? Cavalerul de bâte din nou. Vă spune să mergeți de fapt în acel drum, să experimentați, cu alte cuvinte, pentru a ști ce decizie să luați. Deci avem acel 10 de spade, 10 de bâte, cu siguranță se încheie ceva. Înțelepciunea din voi și poate chiar și o relație prin care ați crezut că este un bun prieten, ceva care trebuie să se încheie. Regina de bâte vine cu vești extraordinare, deci mai întâi de toate aveți răbdare pentru că veți avea niște vești pe care le-ați așteptat de foarte mult timp. De ce? Pentru că aveți aici 5-ul acesta și aveți lumea și aveți judecata. Ceva care vi se face dreptate, în sfârșit, iar aici un mare noroc, se întoarce roata în favoarea voastră. Deci aveți puțină răbdare, nu investiți absolut nimic până nu vin niște noutăți, niște informații, pentru că aici aveți, de fapt, și acest paj de săbii. Pajul ăsta, ia uitați ce văd aici. Vă dă o informație pentru ceva nou cu care sau prin care veți începe o nouă activitate și aveți împărăteasa.
Împărăteasa înseamnă bani, avere. Venus. Vedeți sud-estul casei la 132 de grade. Cine vrea să învețe cât de puțin vastu, măcar să poată să-și aducă acea bunăstare în casă, e bine să vadă lecțiile de vastu. Dar cu siguranță vreau să vă spun din start, așteptați pentru că ia uitați ce este în spatele acestei roți. 7 de spade, 7 de cupe, puterea. Ce vă spune? Dacă vrei într-adevăr să realizezi ceea ce îți dorești cu noul ăsta de cupe, ai răbdare, pentru că altfel vei fi jupuit de ceva, pentru că nu-ți dai seama că ești de fapt în gura leului. Deci așteaptă, pentru că universul îți dă ce-ți trebuie la momentul oportun. Așteaptă puțin. Vei vedea că într-adevăr va fi ceva extraordinar de bun. Așteaptă veștile respective. Nu uitați, butele au de-a face cu munca, au de-a face cariera voastră. Este semnificativ atunci când ai roata, o întoarcere de situație, totul de la zero, sau ești pe poziția în care acum destinul te așează acolo unde trebuie. Cam toate se întorc în favoarea ta. Și mergem mai departe cu celălalt pachet. Ce avem aici pentru voi? Diavolul, wow! Cavalerul de bute, justiția și soarele. Doamne, ce etalare! Foarte interesant! Pentru unii dintre voi este adicția de a afla adevărul. Wow! De a face lumină în ceva. Lucifer era cel mai inteligent, știați lucrul ăsta, nu? Niciodată să nu blestimați sau să-i spuneți Satan sau altceva. Era cel mai inteligent. Și atunci când ai de-a face cu soarele, ai de-a face cu o inteligență superioară. Ai ceva la care, în momentul în care te gândești la ceva, este ca un fel de downloading, vine în capul tău ca informație, ceva la care nu te aștepți și cu așa o mare rapiditate încât îi lași pe ceilalți cu gura căscată. Dacă cineva nu găsește un răspuns automat, voi sunteți cei care veți găsi imediat răspunsul și este un adevăr. Este acel gen care ține să-l dea naibii că prea le spune. Asta este pozitivitatea diavolului. Și justiția face dreptate. Cine este judecător, cine este avocat, cine apără un drept suprem, aici îi dă cu fundul de pământ. Dar fiți atenți! Dacă sunteți în acea mănușă, nu spuneți nimic înainte de orice tip de atac, pentru că asul ăsta de spade vă spune să aveți răbdare, să nu vorbiți, să nu spuneți. Cavalerul de monede, după ceva la care deja poate a întârziat, poate nu a fost exact momentul oportun, regina asta de spade, față în față cu regina de monede. Aici se pune ceva la cale, dar este ceva ce ține de dreptate, de adevăr. Ceva va ieși la suprafață, cu alte cuvinte. Pentru unii dintre voi poate fi ceva legat de justiție, dar pentru unii dintre voi este ceva care va ieși la suprafață, care trebuia de mult timp să iasă la suprafață, cu alte cuvinte. Să vedem aici cu diavolul. Avem carul, avem 6 de spade,
avem 8 de cupe, 5 de săbii și regina de bute. Iar întâlnim regina de bute și avem aici iarăși regina de bute. Ei bine, pentru unii dintre voi, iar aici avem magicianul, puteți transforma orice, puteți face orice, treiul acela de spade. Este posibil pentru unii dintre voi să iasă o a treia relație extraconjugală, pentru unii dintre voi carul acela și diavolul. Vă rog, nicio picătură de alcool la conducere. 8 de cupe pentru a nu vă pierde energia și a nu merge mai departe. 6 de spade. Este o călătorie, un tranzit, o relocare. Pentru unii dintre voi nu este binevenit. 5-ul ăsta de spade și soarele vă arată că de fapt va fi o pierdere. Iar regina de bâte vă spune din start că vă trebuie un plan de acțiune. Poate fi un semn de foc, dar poți fi tu înainte de a face orice tip de mișcare, fără să spui nimănui, calculează totul, pentru că asta îți spune aici. Totul. Nu lua decizii rapide fără să știi despre ce este vorba. Și am senzația că aici există o a treia persoană sau o relație extraconjugală. Veți vedea singur. Numai bine, la revedere și ne auzim. Zâmbiți mai mult, nu uitați lucrul ăsta, pentru că chiar dacă nu vă simțiți bine, zâmbiți măcar să faceți viața fericită celorlalți din jur și să le arătați tuturor că puteți să zâmbiți. Numai bine, la revedere!